Bună și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi am pentru voi o mică comandă dată pe site-ul dubaicollection.ro. Dar înainte de a începe, nu uitați de abonare, clopoțel și un like dacă vă place ceea ce vizionați. Am văzut la fetele de pe YouTube câteva parfumele de la cei de la Dubai Collection și am vrut și eu să le încerc. Pe site-ul celor de la Dubai Collection puteți aplica codul meu de reducere SS05 și veți beneficia de 5% reducere la orice comandă pe care o dați. Plus faptul că foarte puțin bani îmi vor reveni mie, astfel încât pot cumpăra produse și parfumuri, să le testez și să vi le prezint pentru a avea o idee despre ele în momentul cumpărării. Haideți să deschidem pachetelul, sunt foarte, foarte curioasă. Eu primesc pachetelul, am ales să primesc pachetelul prin pacheta. Ei au la valoarea de 100 de lei comanda pe pacheta, au transportul gratuit și plus nu stau după curier. Ok. Haideți să vedem ce mi-am cumpărat eu aici. Aici este comanda. Și avem așa, un parfum full size. Am un parfum la 10 ml pe care mi l-am comandat eu și am primit de la Dubai Collection o mostră de un alt parfum. Pe Dubai Collection puteți cere voi mostre, primiți mostre gratuite la o mostră gratuită la un parfum full size cumpărat. Și haideți să vedem ce am cumpărat eu aici. Am cumpărat Mojo de la Mojo. El vine sigilat, îl vom deschide. Am auzit foarte multe lucruri extraordinare despre acest parfum și am spus da, în momentul când se refac stocurile pe Dubai Collection, o să mi-l cumpăr și eu. Și a apărut. Este foarte cumpărat acest parfum. Vine sigilat, cum v-am spus. Vai ce frumoasă cutie, o cutie mată, albă, care se deschide așa și aici avem parfumelul care arată așa. Parfumelul are 50 de mililitri și haideți să vorbim un pic despre parfumel. Este o clonă după Byron, Mula Mula, nu cunosc acest parfum. Are ca note de vârf caramel, piersică, căpșuni, zmeură. De mijloc, ghimbir, piper roz, labdanum. De bază, vanilie, mosc, ud și patchouli. Și haideți să îl încercăm. Mi-am adus aici hârtuțe pentru a le încerca aceste parfumuri. Sunt foarte, foarte curioasă. Da, miroase extraordinar de frumos. Fructat. Simt zmeura, căpșunile, un pic caramel pentru că este un pic dulce. Vai ce frumos miroase. Da, și vanilie. Este un parfum pentru perioada caldă, feminin, deosebit. Da, îmi place mult. Chiar îmi place foarte, foarte mult. Îl vom lăsa un pic să se așeze și ne vom uita și la celelalte două parfumele. Și îmi place foarte mult și cutia. Eu mai am din această serie încă un parfum. O să pun aici bătălul. Și aici, așa cum am spus, am cumpărat un parfum în varianta de 10 ml, Vetiver Delight. Are o sticlă verde superbă și am cerut de la ei o mostră din acea serie cu Vetiver Delight, Bouquet Royal. Ok. Bouquet Royal,
este un parfum, este un parfum foarte dulce, foarte dulce, pudrat din punctul meu de vedere, floral, pudrat, dulce pentru seară, pentru o toamnă caldă și frumoasă din punctul meu de vedere. De-abia aștept să îl port, dar parcă este prea mult pentru această perioadă. Și haideți să vorbim și puțin și despre Vetiver Delight. Am aici o cantitate de 10 ml și vă spun că îmi place extraordinar de mult. Din păcate, în acest moment nu mai se găsește pe site-ul celor de la Dubai Collection. Este stocul zero, dar ei refac stocurile, de stați liniștiți. Puteți să-l cumpărați în varianta de 100 de ml, 10 ml și 2 ml, parcă, dacă nu greșesc. Dar puteți cumpăra și această variantă de 10 ml pentru a-l încerca. Și haideți să vorbim un pic despre Vetiver Delight. Este un dupe, o clonă a parfumului Byredo Bal d'Afrique. Nu cunosc acest parfum, dar acest parfum, Vetiver Delight, îl iubesc pe acest parfum. Haideți să vorbim un pic. Note. De vârf, lămâie de amalfi, crăițe, coacăze negre, bergamotă, floare de portocal african. De mijloc, violetă, ciclamă și iasomie. De bază, vetiver, ambră, mosc, cedru de Virginia. Pardon. Haideți să dăm un pic tot așa. Eu pe acesta l-am și purtat un pic pentru că mi-a plăcut extraordinar de mult. Este un parfum pentru perioada caldă. Imediat. Este un parfum citric, se simte lămâia, se simte bergamota și floarea de portocal și după ce se așează, eu simt florile mult mai puternic, violeta, iasomia. Este un pic dulce, nu este foarte aspru, fiind totuși un parfum citric, este un pic dulce, dar este foarte frumos și are o persistență foarte bună. Eu am mai avut un mic decant din această cauză, am mai încercat acest parfum. Cred că la o altă comandă am primit 2 ml și știu acest parfum. Deci îmi place foarte, foarte mult. Este deosebit, este pentru vremea caldă. Și chiar mă bucur de ce am cumpărat. Deci, am acum și eu o variantă de 10 ml Vetiver Delight. O variantă mică de acest parfum de buchet royal, dulce, floral, pudrat, pentru vremea rece. Și ceea ce mă bucură tare mult, în sfârșit, am și eu Mojo. Și acum, după ce s-a mai uscat, simt căpșunile și smeura sunt acolo pe fundal, dar simt puțin patchouli, vanilie, caramel. Este extraordinar de frumos. Extraordinar de frumos. Din păcate, acest parfum, cum refac cei de la Dubai Collection stocul, cum se dă, e în jur de 89 de lei. Foarte, foarte plăcut. Acum îl voi încerca să văd persistența și siajul, dar este foarte feminin, foarte fin, foarte frumos. Foarte frumos acest parfumer și chiar mă bucur că a intrat în colecția mea. Voi puteți beneficia și de reducere de 5% folosind codul meu de reducere SS05. Și aceasta a fost mica mea comandă de pe Dubai Collection. Vă mulțumesc mult că ați stat cu mine până la sfârșit. Vă pup și ne vedem data viitoare. Pa, pa!